Bună ziua! Astăzi vă voi face un sandwich delicios, sănătos, pentru oricare dintre noi. Am rumenit 2 felii de pâine integrală, un humus și pe una și pe cealaltă. Peste humus voi adăuga semințe de in și susan măcinate și pe o felie și pe cealaltă. Voi pune 2 frunze de salată pe o felie. Voi pune roșii tăiate pe liniuțe. Urmează avocado, câteva feliuțe de mozzarella tăiate foarte subțiri. Voi pune o felie de ham, eu astăzi o să pun șișteluțe tăiate feliuțe. Peste ele voi pune iar 2 frunze de salată și voi termina sandwichul punând și cealaltă felie peste salată. Sandwichul e gata, arată foarte bine. Vă doresc poftă bună! Lângă el voi adăuga un pahar de smoothie făcut din lapte integral, fructe de pădure și o jumătate de banană. Poftă bună vă doresc!